eforturile extraordinare care s-au depus pentru realizarea lui, a unui festival care să țâșnească dintr-o dată aici la Șimleu, care să aibă un cântec al său pe care o să-l auziți, care să aibă chiar o monedă, leul de Șimleu o să-l vedeți. Avem medaliile, avem diplome năstrușnice. Am creat cu ajutorul oamenilor cu umor această posibilitate. Nu fac, cum să spun, conveniența care se practică acum să îi mulțumesc adânc, profund domnului primar. Îi mulțumesc pur și simplu. Am înțeles nevoia acestui festival. Este o ofertă culturală deosebită. Prin varietatea genurilor umoristice, vom avea și folclor adecvat și adaptat. Vom avea, v-am spus, cele două trupe de umor. O să avem muzică clasică. O să fie prezența noastră pe scenă. Noi am format și formăm de multă vreme o echipă, dar să nu fim confundați, asta dorim, cu cei care fac stand-up comedy sau spunătorii de glume. Nu! Noi știm împreună peste 1000 de bancuri de toate categoriile, dar ele, dacă sunt legate cu contextul, dacă unele dintre ele își primesc, cum să spun, certificatul de autentic, atunci sunt acceptate și atunci ele acoperă, închid cercul festivalului. Dorel Bișan practică un anume gen de umor, o să vedeți. Am discutat cu Dorel pentru o surpriză în finalul intervenției sale de mâine și sper să fie înțeleasă și apreciată de cei din sală. Totul în dorința de a face asemenea spectacole care să dovedească un fapt. Avem spectatori, avem oameni dornici de umor și înainte de toate avem oameni inteligenți care înțeleg, repet, umorul zâmbit, zâmbetul umoristic. Deci nu hăhăia la voinică. Dimpotrivă, am încercat, chiar dacă sună cumva didactic, să facem educație. Dintre cărțile care le-am adus aici, se află și una care se numește Singurătatea colectivă, nu este carte de umor. Eu am publicat până acum 105 cărți, am 61 de piese de teatru conjugate, chiar acum 2 săptămâni la Satul Mare, la Teatrul de Nord, am avut a 61-a premieră. Și vreau să vă spun că în această carte nu fac altceva decât să prezint un lucru știut. Într-o dimineață m-am suit în trolebuzul 3 în Cluj, pe la 8:10, s-a urcat și o trupă gălăgioasă de tineri, 2 fete, 4 băieți, copii frumoși care evident întârziau de la școală, n-ajungeau, dar nu asta era important. S-au așezat. Și la un moment dat s-a făcut liniște. Auzeam doar fierăria aia trolebuzului, vechi și găunos. Și m-am întrebat, Doamne, ce se întâmplă? M-am uitat și s-a întâmplat ceea ce vedem în fiecare zi, tot mai accentuat, tot mai des și tot mai potrivnic dialogului între suflete. Toți 6 stăteau fiecare pe insula lui, pe telefonul lui și le umbla degetul bezmetic pe ecran, nu comunicau între ei. Pe mine asta m-a înfricoșat. Pentru că eu, peste 15 ani, dacă o-i mai trăi, când o să mă întrebe strănepoata, unde ai fost? Și eu am să-i spun la bibliotecă, unde? Pentru că și ce să explic, ce este biblioteca? Un loc pustiu, cu ecou? Ce este librăria? Un loc unde cărțile se citesc între ele deja? Unde piciorul omului când calcă se aude din cauza
lipsei de cititori, poate fi vreodată înlocuit miracolul răsfoirii unei cărți, întoarcerea la o filă și sublinierea ei cu SMS-ul nemernic, vom ajunge să ne trimitem sentimentele pe SMS. S-a și ajuns acolo. Facebook-ul inițial a fost un strigăt disperat al unui om ca să cunoască oameni. Strigătul pentru prietenie, un lucru extraordinar de frumos și de nobil. Și iată, s-a ajuns ca anual în România, pe bază de Facebook, 1106 cazuri de nenorociri. Tânărul ingenu, cu aripioare, îngerașul frumos, își plamează singurătatea, dorința de a avea o prietenă cu care să se plimbe sub clar de lună, să se țină de mână și să asculte greierii. Eu îi felicit pe organizator, pe oamenii care au pus aici suflet, și domnul Bill, și pe care îl cunosc mai de mult, fără cuvinte mari, fără să știu eu cărămizile în piept, uite ce facem noi pentru urbea noastră dragă, nu? Iată oferta noastră, iată invitații noștri, spuneți-ne dacă a fost bine. Dacă a fost bine, mai facem și eu, sper, pentru că avem cu Sorin antecedente festivaliere destule, sunt convins că va fi un lucru reușit. Un festival de umor, dacă nu este luat în serios de către organizatori, nu este festival de umor. Eu vă mulțumesc, v-am plictisit destul, mai multe o să povestim acolo pe scenă și de pe scenă. Mă bucur foarte tare pentru că oameni dragi întâlniți aici, mi-a spus de foarte multe ori că ar avea loc oricând o asemenea acțiune, o asemenea activitate. Și ca să nu mai lungesc, în rest v-a spus Cornel tot ce trebuie spus, nu pot decât să mă bucur și să mulțumesc domnului primar, domnului Birț, pentru sprijinul acordat și pentru facilitarea multor elemente care sunt necesare pentru a organiza un asemenea festival. A sublinia și eu că este o activitate care ține de educație până la urmă și mai mult decât atât aș adăuga că este foarte necesară pentru că a comunica și a socializa în felul acesta este o ocazie și este un lucru extraordinar, o ocazie foarte bună și o să vă dați seama, trăind la cald atunci, toate aceste energii care se vor întâlni acolo, public, cei care artiști de pe scenă și este foarte important pentru că într-o lume atât de ciudată în care trăim, nu știu dacă și ăsta ar lipsi, cred că totul ar fi cenușiu. Da. În primul rând vreau să vă mulțumesc că ați venit. Și nu în ultimul rând, să le mulțumesc celor care au generat, practic, această întâlnire a noastră. Așa cum spunea la un moment dat domnul Udrea, pare spectaculos pe mass media ce se întâmplă cu politicieni. Din păcate, ce se întâmplă rău cu politicieni. Și eu sunt unul dintre cei care consideră că trebuie să se dea mai multă normalitate. Și în ceea ce privește latura asta politică. La Șimleu se întâmplă nu lucruri extraordinare, ci lucruri normale. Și pentru că aceste lucruri normale să se poată întâmpla, sigur că este nevoie de o echipă. Așa, după cum ați aflat, acest festival de umor a pornit de la discuția dintre domnul Bilz, căruia
Îi mulțumesc în mod special, este principalul vinovat, să spun așa, pentru că este și mleoanul în care a venit cu propunerea, ca împreună, deoarece și domnia sa are o contribuție esențială la desfășurarea acestui spectacol, să-l facem posibil, acest spectacol, în orașul nostru. Sigur că m-am bucurat în acel moment și am convingerea că succesul va fi unul pe care îl așteptăm, de fapt. Și mleoanii știu să guste umorul, sunt oameni civilizați, cu bun simț, și acest festival în premieră, pentru că cel puțin în ultimii 11 ani de când conduc orașul, nu s-a mai întâmplat un festival de umor aici, spre, nu știu, să spunem că am fost eu vinovat, probabil că nu s-au întâlnit oamenii potriviți pentru a-l putea genera. Este pentru noi un lucru extraordinar că personalități importante se află în acest spectacol, sunt generatorii lui și sunt convins că va fi foarte bine. De fapt, vă veți convinge și voi în această masă, începând cu ora 17 și mâine după masă. Ne bucurăm și de prezența lui Ioan Iuri Pascu, a domnului director de la Cluj, domnul Vișan și mulți alți oameni pe care și eu aștept cu nerăbdare să-i văd. Evident, încă o dată mulțumiri pentru cei care au generat și au susținut acest eveniment. Un eveniment normal, nu extraordinar și nemaipomenit. Un eveniment care ar trebui să fie normal. Adică, de fapt, în ceea ce se întâmplă în țara noastră, putem să spunem că este un eveniment anormal, deși ar trebui să fie normal în multe locuri. La noi, din păcate, la normal, la rang de normal. Da. Și pentru că este festival de umor, să-i mulțumesc domnului Sorin Tănase că n-am întârziat numai 17 minute. Și eu vă mulțumesc foarte mult. La următoarele edicii pentru să nu mai întâmple. Da? Așa. Veniți să ne atingeți. Suntem vii și vom fi pentru dumneavoastră. Cu siguranță. Și încă o dată aș dori să spuneți tuturor că am venit cu gândul să devină o tradiție acest festival. Să aibă continuitate, să putem să vă aducem an de an ceva frumos, ceva vesel, cu care să vă mândriți. Pentru că și noi ne mândrim cu dumneavoastră și așa ar fi bine să continuăm împreună. Cu dumneavoastră vom reuși, sigur că da, că sunteți un factor important. Duceți mai departe gândurile noastre, tot ce v-a spus domnul Udrea și gândurile noastre bune și sperăm să fim sănătoși. Să ne putem întâlni cu bine, iar diseară să râdem copios. Da. Vă mulțumim foarte mult. Cu siguranță ne vom întâlni mâine și poi mâine zâmbind. Mai mult. Medalia să mai vedem o dată. Medalia să mai vedem o dată. Da. Medalia festivalului de la Leula și Mleu.